Să... Bună seara, bine ați venit! Eu sunt Ana Macovei Tot, gazda dumneavoastră din seara aceasta, cea de-a doua seară a programului Dăruim și voi vorbi despre protocol, despre felul în care se aplică protocolul, câteva detalii despre fiecare ulei în parte și despre suplimente. Pentru a vă aduce mai aproape de ceea ce noi punem la dispoziție și pe drumul pe care vă invităm să intrați. Vă reamintesc că aveți posibilitatea să primiți aceste uleiuri sau, mai bine zis, mostre pe care le puteți folosi timp de 5 zile la, la completarea formularului pe care îl regăsiți în comentarii. Voi începe cu protocolul pentru hipotiroidism. Cred, să vedem, Valentina mă va ajuta cu slide-urile și îi mulțumesc pe această cale. Da, este hipotiroidismul. Noi am pregătit pentru această provocare, eu îi spun o provocare, 5 capsule de Mitotumax pe care să le puteți lua intern după prânz, topic un amestec cu uleiurile menționate. Cu acest ulei, cu acest rolon, veți primi un rolon de 5 ml. O să vă rog să aplicați pe proiecția tiroidei de 3-4 ori pe zi uleiul necesar ca să acoperiți întreaga zonă, de sub bărbie și până în zona claviculei. Apoi veți mai primi și un ulei de 1 mililitru de Balance. Acesta îl veți folosi în palme, da? O să puneți din sticluța mică câteva picături de Balance, frecați palmele, apoi țineți palmele la modul acesta și inhalați. Pentru că sunteți la început de drum și mă gândesc că nu aveți încă un difuzor, vă invit să procedați în felul acesta. Din nou, de 3-4 ori pe zi și e foarte important acest aspect. Avem și pentru hipertiroidism un protocol. Aici avem intern Zendocrine, 5 capsule, la fel după prânz, o singură capsulă, în timp de 5 zile. Topic, din nou veți primi un rolon cu o sticluță de 5 ml cu rolon, din care veți masa de asemenea zona tiroidei. Apoi, inhalat din palme, din nou 1 ml de Balance. O să încep descrierea acestor produse. Dacă doriți să rețineți întreaga informație, vă invit să faceți o poză slide-ului, pentru că eu nu intenționez să citesc tot ceea ce scrie pe slide, doar menționez că Zendocrine susține sistemul natural de detoxifiere al corpului, un amestec patent de uleiuri esențiale de mandarină, rozmarin, mușcată, boabe de ienupăr și coriandru. Zendocrine ajută la curățarea organismului de toxine și radicalii liberi care pot încetini sistemele organismului, lăsându-vă să vă simțiți greoi și lenți. Acest amestec puternic combină rozmarinul, coriandrul și boabele de ienupăr, cunoscute pentru proprietățile lor de detoxifiere și capacitatea de a susține funcția sănătoasă a ficatului, în timp ce mandarina și mușcata au efecte de curățare împotriva substanțelor nedorite din organism. Următorul supliment este Mitotumax.
această formulă de extracte de plante standardizate și imediat să măresc puțin imaginea. Susține funcția mitocondriilor, promovează funcția eficientă de ATP în mitocondrii și în felul acesta capacitatea aerobă și rezistența în mod natural, fără utilizarea stimulenților nocivi. Acest amestec este o alternativă excelentă la băuturile și suplimentele cu cofeină, care crește energia și creșterea energiei și a vitalității. Urmează 7 uleiuri pe care le-am conceput, care se află în amestecurile concepute sau, mă rog, găsite de echipa noastră pentru a ajunge la dumneavoastră. Primul ulei este Copaiba. Noi vom menționa, așa cum a spus și Nela aseară, importanța felului în care abordăm corpul. Corpul fizic este susținut într-un anumit fel, emoțional într-un alt fel, mental și spiritual. Același ulei face toate acestea și uleiul de copaiba este folosit în inflamații, la monturi, în sănătatea respiratorie și amigdale, în incontinență și udarea patului, în mase celulare crescute pe țesuturi sau organe, în producția de colagen, sănătatea aparatului reproducător feminin. El este un antiinflamator foarte puternic. Pe plan emoțional, aleg să vă menționez emoțiile pe care le susține decât cele pe care le eliberează. Și anume, te poți simți merituos, conștient de propriul sine, îți oferă luciditate, îți facilitează puterea de a te ierta, redefinirea sinelui, existența cu scop. În plan mental, susține gândurile, sunt conștientă de ce am făcut și mă iert pentru asta. Este ok să las controlul, mă las îndrumată de divinitate, îmi ofer ajutorul direct doar când mi se cere asta, astfel nu ajut pe nimeni cu nimic, inclusiv pe mine. Admir oamenii care au succes și mă las inspirat de ei. Vindecarea mea înseamnă că mă iubesc cu adevărat și astfel îi voi susține și pe alții ce îmi cer asta în vindecarea lor. În plan spiritual, afirmația care susține, care stă la baza susținerii acestui ulei, acesta este un nou drum pentru mine, curat și plin de iubire. Cam acesta este drumul pe care noi îl urmăm și Copaiba, deși a apărut mai târziu de 2017 în Europa, într-adevăr este un drum curat și plin de iubire. Al doilea ulei este lemongrass. Lemongrassul, pe planul fizic, susține echilibrul sănătos al circulației și colesterolului, sănătatea tiroidei, desigur, sănătatea rinichilor și a vezicii biliare, în caz de constipație și retenție de apă, calmarea durerilor articulare, sănătatea ochilor. În plan emoțional, susține emoțiile de luciditate spirituală, purificare, eliberare de atașamente, simplitate, discernământ, capacitatea de a se elibera de ce este inutil. În plan mental, susține gândurile, mă eliberez de tot ce nu mai servește,
fac loc lucrurilor, oamenilor, situațiilor noi să intre în viața mea. Mă simt eliberată, curată și pregătită pentru nou. Văd totul cu mai multă claritate acum, m-am eliberat. În plan spiritual, lemongrass are la bază afirmația: sunt în siguranță, mă eliberez și mă conectez cu fluxul meu. Al treilea ulei este Smirna. Smirna este uleiul care stă așa în spatele mamei. Tămâia este tatăl și Smirna este mama. În felul acesta le folosesc eu. În plan fizic, susține sănătatea gingiilor, sănătatea pielii, sănătatea glandei tiroide, confortul digestiv, regenerează pielea, confortul căilor respiratorii nazale, fazele de vindecare unde apar microorganisme. În plan emoțional, susține emoțiile, te simți hrănit, în siguranță, legătura bună cu mama și te simți iubit. Mental, susține gândurile: sunt iubită, îngrijită, cu resurse și sprijin din abundență. Sunt în siguranță, mă săpășesc în viață. Îmi simt mama și mama natură lângă mine tot timpul, îmi asigură tot ce am nevoie. În plan spiritual, afirmația este: sunt susținută și sunt în siguranță. Smirna, o să vă povestesc mâine seară, are așa pentru mine, a avut un impact extraordinar de puternic la prima aplicare. Următorul ulei, suntem la uleiul numărul 4, este Siberian. Siberian, în plan fizic, are ca suport calmarea disconfortului mușchilor, oaselor, articulațiilor, calmarea disconfortului la nivel respirator și sănătatea sistemului respirator, sănătatea și regenerarea oaselor, sănătatea sistemului urinar, echilibrul circulației slabe, sănătatea metabolică, elimină mirosul neplăcut al corpului. În plan emoțional, susține emoții precum înțelepciunea, trăitul în prezent, optimismul și flexibilitatea. În plan mental, susține gândurile: învăț din trecutul meu, aici și acum fac prin prisma înțelepciunii din lecțiile trecutului, aplic zilnic în înțelepciunea lecțiilor mele, oricărei situații din timpul zilei. În plan spiritual, afirmația este: înaintez în prezent cu înțelepciunea trecutului. Al cincilea ulei este turmericul. Acesta, în plan fizic, susține sănătatea plămânilor, sănătatea articulațiilor, mușchilor, digestiv și a pielii, sănătatea cerebrală, sănătatea limfei, sângelui, rinichilor și a vezicii biliare, sănătatea dinților, fazele de vindecare cu microorganisme. Pe plan emoțional, susține emoțiile loial, rezistent, credință, restaurat. În plan mental, susține gândurile: am credința că pot schimba totul, făcând și rămânând loial scopului meu, rezist provocărilor, le depășesc și merg înainte cu sens. Am încredere că se va schimba totul, mă simt din nou puternic. În plan spiritual, avem afirmația: merg înainte cu sens și încredere. Următorul ulei este vetiver, al 6-lea ulei. Vetiverul, în plan fizic, susține sănătatea cerebrală, sănătatea memoriei, sănătatea somnului, sănătatea pielii, a plămânilor, mărirea naturală a sânilor, echilibrul mental după naștere. În plan emoțional, susține emoții precum centrat, ancorat, prezent, conștient. În plan emoțional asta a fost. În plan mental,
susține gândurile, fac pe rând, în ordinea priorităților, știu ce vreau, ce am de făcut aici și acum. Fac în mod conștient câte un lucru pe rând, sunt liniștită și stabilă. Spiritual avem afirmația, îmi liniștesc mintea și mă concentrez pe câte un obiectiv treptat. Și al 7-lea ulei este Clove, care sper să-l mai găsesc. Dacă nu mi-a făcut băiețelul meu o glumă. După cum ați văzut, ele sunt foarte sunt versatile și deși nu s-a menționat la fiecare ulei în parte că susține glanda tiroidă, ele o fac, deși nu s-a menționat. În amestecurile pe care noi le-am făcut, se creează o sinergie care susțin glanda tiroidă. Veți observa că nu doar glanda tiroidă va avea modificări, deși în 5 zile veți observa doar schimbări de atitudine, veți simți schimbarea, dar pe termen lung versatilitatea lor reușește să acopere întregul organism. Și să revenim la Clove. Acesta susține pe plan fizic sănătatea ficatului și a creierului, sănătatea cardiovasculară, îndureri de dinți și carii, sănătatea tiroidei și a metabolismului, în răceli sezoniere, în plan emoțional, susține emoțiile, abilitate, limite clare, protejat, curajos, independent, capabil, cu inițiativă, integritate. În plan mental, gândurile care le susține sunt sigur că pot și eu, e nevoie doar să iau decizia singură, pot face orice doresc și pot fi eu însumi, mă pot transforma în cine sunt eu cu adevărat, eu nu sunt o victimă, eu nu sunt trecutul meu, eu depind doar de mine. Pe plan spiritual, afirmația este descoper zilnic cine sunt, împlinindu-mi rolul și menirea. Aceasta este descrierea foarte pe scurt a uleiurilor pe care noi le-am folosit în amestecuri și a protocolului pe care vi-l punem la dispoziție. Îmi doresc tare mult să fiți constanți în folosirea uleiurilor esențiale în aceste 5 zile și conștiincioși pentru a vedea cu adevărat diferența. Dacă dumneavoastră aveți ceva întrebări despre ceva anume în seara aceasta, cu drag îmi dau silința să vă răspund. Sper că ați reușit să faceți poze slide-urilor și să aprofundați toate beneficiile pe care le oferă uleiurile esențiale. După cum ați văzut la descrierea în planul fizic, mai ales în planul fizic, pentru că noi, marea majoritate, ne raportăm la planul fizic, în schimb, medicina holistică ne îmbrățișează pe de-a întregul cu toate celelalte planuri. S-a menționat cât de important este sănătatea ficatului și a creierului. Da, sigur, se mai pot pune slide-urile încă o dată. Le veți regăsi și în înregistrare dacă vă doriți asta.
Da, eu abia aștept feedback după cele 5 zile. Eu am rămas la entuziasmul din 2017 în ceea ce privește descoperirea uleiurilor esențiale. Și după atâția ani, parcă tot zic, wow, incredibil, cât sunt de puternice și cât de rapid le simți potența. Bineînțeles, uleiurile esențiale doTERRA, dacă e nevoie să specific și asta, am avut curiozitatea să iau un ulei din Plafar și nici măcar mirosul nu semăna cu lavanda, pentru că o lavandă am cumpărat. Da, ele se pot lua și intern, nu toate, există o listă cu uleiurile care pot fi folosite intern și care le putem folosi doar topic sau difuzat. Îmi amintesc că atunci când am început noi călătoria aceasta, sau mă rog eu, mai bine vorbesc despre mine, erau foarte puține informații și era fascinant, așa, imediat am abordat un curs de aromoterapie cu doamna dr. Virginia Ciobanu, apoi și pe al doilea. Și acum avem atât de multe materiale frumos colorate, exact cum au și copiii noștri la școală, cărțile pline de desene și indicații. E mult, mult mai ușor. Cel puțin această cărțulică îmi place foarte tare, foarte, foarte tare, pentru că a strâns aici informații pentru cele 4 planuri. Mai este o carte foarte dragă mie a Gabrielei Urs, care vorbește despre uleiurile esențiale și conflictele din perspectivă NMG. Mâine seară avem și o surpriză cu o altă cărțulică care a intrat acum pe piață și sunt tare bucuroasă că vine din echipa noastră. În spatele acestui program stau câțiva oameni așa foarte dedicați și cărora le mulțumesc din inimă că mă susțin și ne susțin unii pe alții. Eu mai puțin în față, pentru că nu, așa e felul meu, dar acest subiect nu putea să-l abordeze nimeni mai bine, pentru că eu am trăit diagnosticul de hipotiroidism și boală autoimună și atunci am venit să povestesc așa, în felul în care reușesc eu să o fac. Da, mulțumesc, Valentina. Mâine seară avem pe Lavinia Macovei și pe Ana Cojocaru și vă vom povesti fiecare dintre noi experiențele pe care le-am avut și sunt convinsă că vor fi și mai multe întrebări, pentru că destăinuirile noastre vor aduce întrebări cu siguranță. Înregistrarea o veți găsi pe grupul nostru Dăruim Renaștere. Cred că mâine reușim să o și încărcăm. Dar dacă mai aveți întrebări și doriți să mi le adresați în seara aceasta, cu mare drag și eu vă mulțumesc. Vă mulțumesc tare mult pentru timpul acordat și pentru interes. Sunt absolut sigură că această lume vă va fascina și veți vedea diferența, cum era înainte și cum poate fi după. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o seară minunată.